Bine ați venit, dragilor din Zodia Vărsător, oriunde v-ați afla în această lume mare. Sunt, ca de obicei, încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru luna martie, de data aceasta a acestui an 2026. Așa că toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Vărsător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Nu uitați, dragilor, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, nu pot începe această lectură înainte de a vă mulțumi tuturor celor care, ca de fiecare dată, sunteți deja aici, mă susțineți prin fiecare comentariu, prin fiecare gest de apreciere și prin fiecare gând bun care vine din partea voastră. Iar dacă sunteți pentru prima oară aici pe canal, eu vă urez un călduros bun venit și dacă la finalul acestei lecturi simțiți că mesajele vă aduc claritate, ghidare sau poate liniște interioară, vă invit cu mare drag să vă abonați și, desigur, puteți susține acest canal printr-un simplu like. Pentru cei care se întreabă dacă este gratuit, da, este gratuit, atât abonarea cât și like-ul și comentariile, cât și share-ul, desigur că da. Unicul lucru necesar este decât dorința voastră. Acum să trecem la treabă și haideți să vorbim un pic din punct de vedere astrologic cu ce vine martie, așa foarte pe scurt, fără detalii foarte tehnice. Martie este o lună cu două energii opuse, o lună care începe în forță încă de pe 3 martie cu o lună plină în Fecioară care aduce în continuare, face ca lucrurile să iasă la lumină, informații ascunse, adevăruri care au fost poate prea mult timp ținute în întuneric, ca să spun așa, și asta nu numai la nivel individual, ci și la nivel global. Lucru care va duce către anumite reglaje, anumite reevaluări, oamenii devin un pic mai critici, dar în același timp mai atenți la detalii, așa că, desigur, pot apărea tensiuni inerente, conflicte directe într-o parte, în altă parte poate conflicte subtile, dar aceste tensiuni se vor simți. Cea de-a doua jumătate a lui martie vine cu o energie total opusă. Dacă prima jumătate vine să limpezească, să dizolve tot ceea ce era ascuns, a doua jumătate zice, gata, haideți la treabă, am făcut curățenie, am aflat ce era de aflat. E ca și cum universul ar face ultima strigare și spune, oameni dragi, haideți să limpezim lucrurile, după care să trecem la acțiune. Așa că cea de-a doua jumătate vine cu, cum să spun eu, cu acțiune, cu asumare și cu o restartare karmică, aș spune, pentru că energia se schimbă complet față de prima jumătate, încep să vină decizii rapide la nivel colectiv, la nivel individual și apare dorința asta de independență, apare dorința de autonomie, apar lideri, apar inițiative noi care, așa cum v-am mai spus, pot aduce conflicte sau chiar confruntări directe care, din păcate, nu se pot evita. Ele sunt necesare pentru a putea progresa și a merge cumva înainte. La voi Pluton este în Vărsător, își continuă transformarea tehnologică, controlul informațional și mare atenție, revoltele sociale la nivel global. Acum, de asemenea, luna martie aduce și energia arcanelor majore și pentru această lună martie avem energia principală a împărătesei, ajutată, să spunem așa, de către spânzurat și de către arcanul major lumea. Ce ne spune asta? Că potențial există de abundență, de a merge înainte, de a avansa, de a ne dezvolta, doar că se cere o analiză în profunzime, chiar dacă asta poate implica poate un mic sacrificiu sau poate implica un mic blocaj, dar se cere o altfel de viziune
o altfel de perspectivă a lucrurilor. Iar odată făcute aceste lucruri, lumea într-adevăr vine și încheie etape, cicluri din viața fiecăruia dintre noi. Îmi cer scuze, am făcut foarte multe lecturi, sunt pe final și laringele începe să se simtă obosit. În ceea ce vă privește pe voi, din punct de vedere astrologic, dragii mei, așa cum am mai spus, Pluton în semnul vostru continuă transformarea profundă pentru voi, iar în martie aduce atenție mai mult pe bani, pe valori personale, transformările profunde continuă, așa că fiți autentici și urmăriți acele valori și acele principii reale. Dacă vorbim de muncă, în martie e posibil să reevaluați direcția voastră profesională și posibil să aveți parte de o posibilă discuție legată de salariu, iar după, asta în prima jumătate, iar după 20 martie se pare că aveți un pic mai multă mobilitate, veți face poate deplasări sau să începeți proiecte noi. Pe partea banilor, prima parte îți recomand o atenție la erori, mare atenție ce semnați, ce cheltuiți, cât dați, faceți-vă calculele, sau anumite confuzii legate de situații financiare sau legate strict de bani. Deci se cere un pic de atenție la greșeală. Când luați rest și la asta. Când plătiți cu cardul, să fiți atenți. După 20 martie vine o șansă de creștere financiară. Și, în general, eu aș spune că, din punct de vedere cel puțin astrologic, martie este o lună destul de bună pentru a vă reorganiza financiar. Dacă vorbim de dragoste, viața de cuplu, pentru cei care sunteți într-o relație, în prima parte puteți avea discuții despre stabilitatea relației voastre, iar după, și nu neapărat despre stabilitate, e vorba probabil și discuții legate de bani. Dar după 20 martie, comunicarea este mai directă și se cere autenticitate totală. Nu e loc de lasă că merge și așa în relație. Cei singurei, posibil să fiți atrași în mediul profesional, posibil, de către cineva. Iar după 20 martie să apară cumva șansa unei conversații prin mesaje sau prin site-uri de socializare. O relație care la început este mai mult mentală, dar care are șanse mari să devină și emoțională, adică să vină cu implicare emoțională. Și haideți să vedem acum. Cine spune prima săptămână întreagă din martie, avem câte o carte pentru fiecare săptămână întreagă din luna martie și în prima săptămână avem o interacțiune, o comunicare, un dialog cu un personaj masculin, grizonat. Ar putea să fie grizonat sau părul închis la culoare, dar cu mici fire de păr alb sau blond. Poate să fie cineva șatirat așa. Dar are o importanță pentru voi. Cea de-a doua săptămână avem o pasăre zburând, sunt vești care or să ajungă la voi, posibil vești de departe sau niște știri care vă vor surprinde. Cea de-a treia săptămână avem mărul, o tentație care te va testa. Tind să cred că, intuitiv așa vă spun, poate să fie și pe plan amoros, este adevărat, dar poate să fie și pe partea bănuților. Așa că aveți un pic de grijă în a treia săptămână întreagă din martie. Ultima săptămână vine cu piciorul și se pare că indică trecerea într-o nouă experiență. Acum, ce fel de experiență rămâne de văzut. Aici voi veți adapta la momentul respectiv. Dar cert este că ceva nou vine în viața voastră. Este ceva destul de real.
Haideți să vedem ce ne spune tarotul și ce vine pentru voi, dragilor din Vărsător, în luna martie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Pe plan profesional, interesant, 2 de 7. Pe plan profesional, provocarea pentru voi este un 7 de monede care vorbește de răbdare. De răbdare și de puterea de a trăia un pic lucrurile vis-a-vis de o anumită situație, ori profesională, ori legată de muncă. Șaptele de monede și faptul că se repetă cifra 7 îmi vorbește foarte mult de percepție și de, nu știu, o mare abilitate de a percepe cumva ceea ce nu se vede. De asemenea, îmi vorbește de analiză. Nu e nimic nou până acum. De ce? Pentru că am văzut deja prima parte a lunii martie trebuie să fie una analitică. Dar pe de altă parte ne vorbește și de inteligență, înțelepciune, caracter hotărât și o gândire profundă. Aș spune că provocarea pe plan profesional pentru voi este aceea de, cum să spun eu, ideea de, nu știu, poate că obiectivele voastre sunt deja fixate de ceva vreme și poate vă așteptați să înceapă deja să dea niște rezultate. Nu știu, poate ați rezolvat o situație la locul de muncă sau ați făcut toate demersurile să reușiți să găsiți vreun job sau să rezolvați ceva în cariera voastră profesională. Totuși, și e vorba posibil de ceva foarte serios, pe termen lung. Ar trebui, și asta poate sunteți provocați, să vedeți exact unde trebuie să mai investiți, unde trebuie să vă mai implicați, să faceți această triere. Este foarte interesant că totuși aveți și un 7 de cupe ca și resurse. Și asta îmi spune că resursele voastre, într-un fel sau altul, vin din faptul că aveți variante, aveți opțiuni sau aveți diferite drumuri profesionale, să zicem, disponibile, dar trebuie să luați în calcul că nu toate sunt și viabile sau nu toate sunt reale. Dragilor, luna martie pentru voi vine cu evaluări. Voi trebuie să evaluați ce opțiuni merită energia, timpul vostru, banii voștri, să evitați pe cât posibil să risipiți efortul pe iluzii sau pe acele variante care, cum am mai spus, nu toate sunt viabile și probabil veți reuși să colaborați, să vă concentrați mai mult în echipă și pe acele realizări concrete. E posibil ca ceea ce voi vă doriți să fie realizabil cu ajutorul altor persoane. 3 de monede, de fapt, asta îmi spune. Nu vă îmbătați cu apă rece, nu alergați după ce este glamuros, vedeți exact ce este durabil, ce este pe termen lung și lăsați pe alții să vă ajute. Există aici, într-adevăr, energii care chiar vă pot ajuta la modul real. Acest 3 de monede. Sunt și care vă vor ajuta poate să vă căpătați o altfel de valoare la locul de muncă,
Chiar dacă poate în acest moment nu câștigați pe măsura muncii voastre, totuși, cum să spun eu, este ori o idee nouă vă vine, ori din atâtea opțiuni o alegeți pe aia care trebuie după o analiză profundă și asta chiar poate să vă asigure șansa poate a unui loc de muncă satisfăcător prin intermediul cunoscuților, de ce nu, sau să căpătați acea recunoaștere la locul de muncă actual. Haideți să vedem pe partea financiară. Nu cred așa ceva. De data aceasta, pe partea financiară se repetă 5. Avem 5 de monede, 5 de cupe și un 4 de monede. Foarte interesant. Provocarea pentru voi cu acest 5 de monede. Dragii mei, provocarea pentru voi vine dintr-o teamă de pierdere, o nesiguranță financiară, peste care voi va trebui să cumva să încercați să treceți. Senzația aia că nu ți ajung banii sau că pierzi oportunități. Cinciul ăsta de cupe ca și resurse îmi vorbește de înțelegerea vis-a-vis de pierderi, de dezamăgiri pe care voi le-ați avut. Cumva e mai mult resursa vine dintr-o lecție de conștientizare în care cumva voi trebuie să învățați din experiențele financiare din trecut. Tocmai pentru a depăși această teamă, această nesiguranță din punct de vedere al banilor. Rezultatul este că puteți ajunge la o stabilitate, la un control financiar și asta nu neapărat din cauza fricii, ci prin pur și simplu gestionarea resurselor cu cap. Prin gestionarea celor... Asta înseamnă că trebuie să deveniți avari și acum fiecare bănuț trebuie să-l puneți deoparte. Printr-o gestionare rațională, cum să spun eu, reală, înțeleaptă a banilor. Această nesiguranță a voastră vis-a-vis de bani, nu zic eu că e ușoară, nu e ușoară deloc. Dar în același timp, posibil să fiți implicați într-o situație destul de delicată din punct de vedere financiar și lucrul ăsta să vă, cum să spun eu, să vă pună în faza aia de a vă simți neputincioși. Acum, poate că s-a întâmplat în urma unei greșeli, dar acum știți cum spunea dragul nostru Iisus, Dom'le, cine e fără de păcat să arunce primul cu piatra? Greșeli facem cu toții. Important este ca voi să vă asumați, să învățați din experiențele voastre financiare negative, posibil din trecut, în așa fel încât să aveți o stabilitate, într-un final, o stabilitate pe care să vă construiți singuri prin, așa cum am mai spus, o gestionare înțeleaptă a bănuților voștri. Este, ca să zic așa, ca să vă liniștez, că partea asta financiară în această lună, în general, aș spune nici prea mult, nici prea puțin. Chiar dacă există într-adevăr o situație un pic sensibilă care vă macină și care vă duce poate cu ideea, vai, deci dacă asta nu se rezolvă, devin sărac și puneți așa, deveniți un pic, și nu o luați ca pe un cuvânt de afront, un pic zgârciți și țineți cu dinții de ultimul bănuț. Este bine să fim economi, dar haideți să fim economi cu cap, cu responsabilitate. Mergem mai departe și haideți să vedem pe partea asta amoroasă, pentru cei care sunteți deja într-o relație. La voi, foarte interesant. Să știți că într-o relație, cum acționați voi,
Este o acțiune matură, este o acțiune bine gândită și aș spune că provocarea voastră este, adică înțelegeți foarte bine care este situația în propria voastră relație sentimentală și această regină de spade, eu aș spune că sunteți foarte influenți și cred că provocarea pentru voi este aceea de, poate de a lăsa un pic din impulsivitate, poate de a lăsa un pic din acele răspunsuri, comunicări prea dure, prea directe și pentru că lucrul ăsta poate influența, că e bine, că e rău relația voastră. Acum, resursa ta este nebunul, dar alături de regina de spade și de 10 de monede, acest nebun se transformă în maestru. Un maestru care arată înțelepciune și știți cum să faceți, să o luați, să zic așa, de la capăt sau știți cum să rezolvați acele mici probleme, situații tensionate care pot apărea în relația voastră. O puteți face pentru că aveți maturitatea necesară. Și aș mai spune că, așa cum bine am văzut și pe partea astrologică, prima parte a lunii vine într-adevăr cu discuții despre stabilitate, despre bani, dar, așa cum bine vedem, se cere maturitate, se cere autenticitate, iar acest 10 de monede mie îmi spune că lucrul acesta cumva se va reuși până la finalul acestei luni martie. Și relația din toate aceste experiențe este mult mai solidă și chiar posibil cu clopote de nuntă, chiar dacă există și acolo un mic interes material. Dar atitudinea voastră matură și cu experiență, să știți că contează foarte, foarte mult. Mergem mai departe, cei care sunteți singurei, burlăcei și burlăciței. Ia să vedem la voi. Să știți că și nici la voi, dacă stați mai prost pe parte profesională și bani și vă creează dureri de cap, ce să vă spun, mie tarotul îmi dă pentru partea asta amoroasă, sentimentală, lucrurile se pare că merg destul de bine sau chiar foarte bine, aș spune. Provocarea la voi vine cu acest 6 de bâte. Un 6 de bâte care îmi vorbește de cineva interesat de voi, posibil să fie cineva pentru care voi ați simțit la un moment dat, în secret n-ați spus, ați avut anumite sentimente față de acest personaj. Noule de cupe, ce să vezi, vine și el cu, cum să spun eu, resursele pe care voi le aveți, este faptul că ieșiți, că încercați să vă distrați, că încercați să interacționați cu toate clasele de persoane, gândindu-vă poate că una dintre ele se poate transforma într-o frumoasă relație. Sau și lucrul ăsta poate duce la un drum, la o călătorie. Avem zodia Rac, poate rezonează sau nu cu voi, poate să fie lună, Venus sau ascendent, să aveți unul dintre voi în Rac, dar ce pot să vă spun este că dacă voi sunteți interesați de această energie, cumva se pare că veți trece la acțiune. Dar veți acționa destul de realist, destul de sigur pe voi și acum nu știu, dacă vorbim de iubiri din trecut, cert este că sosirea unei iubiri, poate în urma unei călătorii, va apărea cu siguranță în viața voastră. Și aș mai spune un lucru aici, chiar putem vorbi de două energii pentru unii dintre voi. Una la care voi vă gândiți în secret
și alta care vă gândește pe voi de la distanță. Și mare lucru, dacă această persoană de la distanță nu va lua hotărârea, mă duc să văd Vărsătorul. Pentru că este într-adevăr cineva hotărât. Dacă nu sunteți voi, este altcineva, o altă energie care are o hotărâre și o determinare extraordinar de mare. Ei, ce s-a întâmplat? Mi s-a stins lumânărica, imediat revin. Am revenit, haideți să vedem acum ce ne spun florile. Ce mesaj au pentru voi, dragilor din Vărsător, pentru luna martie. Și profit de acest lucru să urez la mulți ani tuturor femeilor, tuturor energiilor feminine, fie ele domnișoare, doamne, mămici, bunici, mătuși, indiferent ce rol îndepliniți în societate, în viața voastră de zi cu zi, la mulți ani, dragile mele, și fiecare dintre voi să primească ceea ce își dorește și cred că cel mai important să simtă că este femeie și să simtă că poate duce tot și cu toate. Haideți să vedem, avem, uite, garoafa comună și ne vorbește de încredere. Și spune așa, poți avea încredere în persoanele care te înconjoară, sunt îngeri terestri trimiși pentru a-ți da sfaturi sau pentru a-ți da sfaturile pe care tu le cauți. Dragilor, se pare că aveți oameni deosebiți, poate nu toți dintre voi, dar din acest mesaj reiese acest lucru. Sunt persoane chiar deosebite în jurul vostru și care poate atunci când ați avut cea mai mare nevoie au fost acolo lângă voi, că poate n-au putut să vă ajute, nu știu, cu bănuți, dar poate v-au ajutat cu o vorbă bună, cu un sfat bun. Dacă vă confruntați, din câte văd eu cel puțin în această lectură, problemele la voi ar putea să vină pe parte de muncă și pe parte de bani. Nu ezitați să cereți sfatul acestor persoane. Hai să vedem ce ne spune și mesajul Universului pentru voi, dragii mei și dragile mele din Vărsător, și spune așa: aceasta este validarea acelor lucruri care în final vor începe să lucreze pentru tine. Fii pregătit, pregătită pentru lucruri neașteptate, pentru că vești bune vor veni cumva în viața voastră, așa că binecuvântările sunt pe drum. Asta cumva confirmă ideea că nu totul este pierdut, așa cum bine am văzut. Nu totul este pierdut și nu trebuie să vă dezamăgiți. Până la urmă, fiecare provocare care vine în viața fiecăruia dintre noi este menită să ne aducă o lecție. Imaginați-vă că Universul, Dumnezeu, este un profesor și noi suntem elevii. Și dacă nu învățăm o lecție, o să repetăm acea lecție până când o să o învățăm. Luați-o așa, dacă vă este mai ușor. Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele pentru voi. Eu sper că această lectură să vă fie adus așa un dram de ghidare, de claritate și poate o nouă viziune asupra propriei vieți sau a vieții în general, cel puțin. Eu vă mulțumesc din suflet că ați fost alături de mine și până la următoarea noastră reîntâlnire la o nouă lectură, nu uitați, dragii mei, sunteți suflete frumoase cu siguranță și așa că nu vă lăsați, zburați înalt și lăsați ca iubirea, credința, pacea să vă însoțească la fiecare pas.